Bine v-am regăsit! Ceea ce vreau să vă arăt în acest video este această cutie. Este o cutie de transport și depozitare scule de la Portbag, modelul Compacto 20. Am văzut că sunt mai multe modele din seria asta Portbag. Eu am luat-o pe asta Compacto 20 și o să vă arăt și de ce. Este o cutie foarte solidă, dintr-un plastic foarte, foarte dur. Vedeți că are această formă dreptunghiulară, mie mi-a plăcut foarte mult. Așa arată din față, dintr-o parte, are și balamalele aici pe spate. Vedeți cât de bine sunt făcute și astea. Vă arăt imediat și cum arată înăuntru. Asta este prima cutie de sculă pe care am cumpărat-o atunci când am început eu așa să mai mi achiziționez de prin scule. Nu aveam foarte multe scule, așa că atunci când am văzut-o pe asta am considerat că ar putea să-mi fie suficientă pentru mare parte din sculele pe care le am eu. Are o lungime de 50 de centimetri, o lățime de 29 de centimetri și înălțimea este de 24 de centimetri. Iar greutatea cutiei goală este de 3 kg. Dacă observați, aici pe capac are și un gradaj. Aici, dacă, nu știu, să zicem că am nevoie să măsor repede ceva, o șipcă sau ceva, mă pot folosi de acest gradaj care este aici pe față. Un mâner de transport dintr-un plastic foarte rezistent. Are două cleme pentru închiderea capacului, care se închide exact așa, un pic mai greu acum că este foarte frig în atelier și cutia s-a contractat puțin, cam așa se închide, foarte stabilă, de încredere, are și aici pe lateral încă două mânere de acest fel, dacă vreau pot să o iau și în felul ăsta. Hai să vă arăt ce are înăuntru, deci se deschide acest capac așa și după cum observați aici înăuntru are niște organizatoare. Hai să dau camera un pic mai sus ca să vă arăt și cum arată aceste organizatoare. Deci așa cum observați, primul organizator este acesta de sus din plastic. Are un spațiu aici pentru unde putem să punem niște imbusuri. Aici în stânga mea, iar la fel putem să punem niște spirale. Eu am pus câteva spirale pentru lemn, îmi lipsesc două, 8 și 9. Le-am stricat. Pentru o să dau acest capac în sus. Aici înăuntru, iar la fel, mai este încă un compartiment unde se pot pune diferite unelte și accesorii de care avem nevoie. Și mai are încă o tăviță care iese cumva de sub asta. Nu sunt foarte mulțumit de felul cum culisează. I-am dat cu niște VD40 acolo, dar ar trebui să mai umblu puțin. Așadar, în tăvița a doua mai este încă un compartimentor din asta, o tăviță din plastic cu niște compartimente unde la fel se pot pune anumite piese care ne trebuie la lucru. Aici se pot pune, nu știu, eu am pus niște rulete, voi puteți să puneți altceva. Asta lisează cumva înapoi. Din păcate merge foarte urât sistemul de glisare. Și aici înăuntru, sper că observați, mai este încă un compartiment, compartimentul central al cutiei, unde încap mai multe scule, puteți să puneți menghine, clești și cam orice aveți nevoie să transportați repede undeva la o treabă. În urmă, tot ăsta, aici în felul ăsta culisează un pic mai ușor. Doar asta față de asta culisează un pic mai greu, dar dacă le trag pe amândouă este mai simplu. Se închide foarte ușor, punem înapoi cele două capace. Asta intră un pic mai greu, probabil că s-a contractat un pic cutia cu iarna. Și cutia este gata de transport. Destul de solidă, nu știu dacă se poate urca pe ea, dar cu siguranță se poate sta pe ea. Eu am stat pe ea în timpul pauzelor de lucru. Este foarte solidă, servește exact ca un taburet. Și mai am încă două cutii de acest fel. Sunt niște
organizatoare, așa cu setare, pentru piese mărunte, foșuruburi, cuie, dibluri, șaibe, piulițe, cam orice, capse și așa mai departe. Ăsta este modelul cu 3 sertare M. O să vă spun și de unde l-am luat, ca să înțelegeți de ce spun M-ul ăsta. Are un mâner central, la fel ca și la cealaltă, unde puteți să ridicați. Pe spate are niște găici, dacă vreți să o prindeți în perete, se poate prinde în perete cu dibluri sau cu holșurul. Și pe față are 3 sertare. Este foarte, foarte ușor, asta mi-a plăcut întotdeauna. Pe aceste cleme scrie pres, se trage foarte ușor în afară fiecare setar de aici și la fel de ușor și intră. Vedeți, foarte, foarte utile pentru fel de fel de mărunțișuri. Mai am încă una aici. Îmi place la sistemul ăsta că se poate pune una peste alta, deci pot să fac un ansamblu cât de înalt pot. Sper că reușesc să surprind de acolo cum arată cele două cutii una peste alta. Urmă aici pot să pun alta și tot așa. Deci practic este un sistem modular. Pot să le depozitez una peste alta. Sunt niște module care mi-au plăcut foarte mult încă de când le-am văzut. Pentru cine este interesat să le cumpere, dacă vă mai interesează, eu o să las și un link în descriere, numai că în momentul de față stocul este epuizat. Și pe viitor, nu știu, mă gândesc să lipesc niște etichete aici pe aceste setare ca să știu foarte clar, deși ele sunt cumva transparente și se poate vedea cam ce e înăuntru, să-mi fie și mai ușor, pot să lipesc niște etichete autoadezive, să scriu, de exemplu, aici am holșuruburi de 6 sau aici am dibluri de 8 și tot așa. Niște cutii care îmi plac foarte mult, probabil că atunci când o să îmi amenajez atelierul definitiv, când o să-l construiesc, poate o să le agăs pe perete, pentru că o să ocupe și mai mult spațiu. Și cam astea sunt cutiile pe care vreau să vi le arăt. Le am de ceva vreme în atelier, m-am tot ținut să vi le arăt, nu am avut timp până acum. Ca atare, astea sunt cele două modele de cutii pe care vreau să vi le arăt în acest video. Eu o să vă las în descriere link-uri de unde puteți să achiziționați și geanta din dreapta mea. Și pe acesta, deși la asta v-am spus, momentan este lipsă stoc, dar puteți să vi-l trageți undeva la bookmark și în cazul în care revine, dacă vă place acest model, puteți să-l comandați. Până la clipul următor, vă doresc ca de obicei să aveți mult chef de treabă și numai bine!